Salutare și bine v-am găsit la un nou clip, fraților. Astăzi am luat o nouă șculă. Ia uitați, Drujba HBR. Am zis să scoatem aici trepiedul meu de filmat. Asta e șurubul la tractor, care se rupte. Ok. Să punem camera cumva aici în suportul meu de trepied și să vă arăt. Oh, shit. A crăpat asta. Mamă, mi-a crăpat asta. Mi-a crăpat asta, bă. Ce a făcut, bă? Cum facem? Cum facem, bă, că crapă ăsta? Gata așa un pic. Stai să opresc. Ia să vedem noi ce avem noi aici. Ce am găsit noi aici? O listă la care am listă. Pentru mine. Oh my god, this. What is this? What is this? Mamă, ce smică ăsta. Are-ți bun ceva și? Uite, fraților, avem chestiile aici. Mamă, dar ce mai mare are ăsta? Salamă, pâine, toate atât. Și asta vezi, este în română, bă. Aia făcută de acolo. Ia zi-mi ce lanț are asta. Ce lanț are asta, bă? Da. Ia să vedem un pic aici. Problema e că eu am terminat pe lemne. Asta o să te iuleacă din cutie. Ceva bun. Se vede cât de 4 cai. Deci balina. Ok. Ce mai avem aici? Ce avem noi aici? Avem bușonul. Aia de pus. Nu știu de unde să nu. Ok. Drept. Mănuși din alea de 2 lei. Zis că-s din astea din mamalu. Bă, e grea, nu e grea. Așa. Cilindru. Sper să mai găsesc o piuliță, dacă nu. Am îmbulinat-o. Am de îmbulinat-o, cred că nu mai am o piuliță aici. N-am pus toate chestiile, sigur. N-am pus toate chestiile. N-am pus toate chestiile, da. Da, mă, e toată de metaluri. Uitați-mi asta. Tot stilul meu nu e. Tot stilul meu nu e.
Ia să vedem aici. De ce nu vine? De ce nu vine, mă, aici, mă? De ce nu vine, bă? Uite așa. Ok. Asta nu trebuie nimic. Până acolo. Asta sunt gata făcute. Ar putea să am. Așa. Ia să punem aici. Cheia de picat. Trebuie de cu gheara. Grăbit degeaba. Degeaba am grăbit. Păi lama cu lanțul e ceva bun. Se miște cu motorul cât de bun e. Tu bani am dat pe el. Câți bani am dat pe el? Ce să mai zic? Ce pilă are, fii atent. Ce a scos cu asta, dinți? Ce a scos, bă, cu pila aia, dinții? Mi-a scos dinții cu pila aia. Și unde sunt, nu știu. Nu se bagă de vedem și nu se gândește. Nu știu, frate. Până că am nimerit. Am nimerit de... A intrat aici. A intrat ăsta aici. A, de mă intră, da. Adică de rândurile astea să-mi dau. Ia că vine și soarele. Vine și soarele. Bine, bine. Așa, asta are șurubul bunală. Cum e Little Forest, e și asta. Asta e așa un pic. Și șurubul de asta am zis că e gata. Uite, așa e. Cred că mă să duc eu plusa mea să strâng o leacă de cu șuruburile de gata. Le-o strâns de zi. Sare pe drum. Cred că sare pe drum șuruburile. E să mă fac eu o leacă. Și nu bineînțeles, strâng pe ele. Să iau o leacă eu să stau. Heber. This is Heber. Heber style. Nu la cât de... Trebuie să strângă toate șurubiile astea.
Așa. Iar crăstiu să ia acolo până de baha piciorul eu. Atât. Asta e la ulei. Aici. Are garnituri? Hai. Are la orsoi. Așa. Da, mă, e fiertul, da. Se vede că e chinez. Nu lasă uitați. Căcății. Căcții, el. Uite, Leac. Spune tu. Ia zi, bă. Ce e aici? Filtru? Ce filtru are? Julia aia mare. Este ce carburator are. Ăla. Clasă. Strădușor aici. Nu știu cum să trebuie să arăți. Bun. Acum, asta tot plastic. Heber. Asta nu ține mult aici. Ține un pic. Capacul ăsta. Să sare linia de aici. Da. Da, mă. Ia să pun aici. Lanțul. Așa. Așa, bosul. Așa se pune aici. Așa. Pune capacul, care este de plastic. Sistem. Și că cade sistem. Ce că cade sistem. Lama și lanțul prezintă bine, da? Am vedea motorul. Am vedea cu motorul ce se întâmplă. Nu, nu trebuie să vedem. În spate aici. Așa. Urile. Cât atât este. Așa. Aici. Ăsta parcă e modelul Little Forest. Parcă exact Little Forest este. Și alte tiburile astea. Asta în cap aici așa trebuie să mai aduc benzină. Ia câte carne asta. Cum mai trebuie? Ești din la ulei tot așa în cap?
Cred că asta a zburat de-au lui. Carcasa asta e șmecherii tale, da. Da, mă, e ca Little Forest, exact ca Little Forest. Ca șurupul ăla care m-a închinuit să repar. Exact ca așa la... Aoleu, aici. Aoleu, frate. Ia să vedem, mă, pornește asta? Are aici un foc. Ia zi cum s-aude asta. Ia să mi dau leac. Să mi dau un pic. Haide, mă. Ruian. Timp acolo de 1,25, 1 litru 21 lei și toate. Da. Export, trade, certificat. Și pe românească asta. Nu cred că românească. Haide, mă, cu... Dă-i fria, dracu. Cu aia în el.
Băi, acum, sincer, de babciul meu, dacă mai are, cred că mai are o iapă și o mânz la cai putere. Aici să cunoaște ei 4 cai putere să-mi bag piciorul. 52 cm asta are, n-are nici jumate cât asta. Dar știți mai că asta nu-i merge. Să cunoaște diferența, îmi bag piciorul. Ce să zic, intrați pe site-ul Heber, luați 4 armasa, deci. Hai, ceaulis. M-a lăsat compresorul să le suflăm alea. Băi, ești nebun și răbia întâi totuși, hai să-i salcăm de la tare. Eu mă chinuim cu mărțoaca și cu stilul meu să tai, să i-am băia piciorul. Uite, o și-o tăie stilul, o tăie toleacă. Nu mai merge stilul să o obosă stilul. O obosă mărțoaca mea de stil. Mare compres. Băia piciorul, merge Heber ăsta. Heber, Heber. This is Heber. Tragi, băi, 4 cai să-mi bag ce-o cunoaște față de asta. Asta dacă mai are un ponei și să mai... Da, merge bine asta. Ia întâi și lemnele. Dacă avem pe asta. Jară în cale. Api, și să-i faci. Gata, le-am suflat, e să le ducem la loc. Revenim cu alte videouri acum. Terminat cu drujba lemnele.